Patul și canapeaua sunt două piese de mobilier extrem de importante într-o amenajare, de aceea îmi sfătuiesc mereu clienții să fie foarte atenți, să le testeze în showroom. Confortul este extrem de important pentru ambele, iar canapeaua este locul în care cei mai mulți dintre ei își petrec mult timp și se așteaptă să fie foarte confortabile și relaxante. Pentru acest living, unde știam foarte bine că avem nevoie să delimităm partea de bucătărie de partea de stat, am ales această canapea Milano de la brandul Miele. M-a convins foarte mult speteaza și cotierele care sunt late, sunt confortabile. Șezutul am putut să-l customizăm, precum și tapiseria și dimensiunile canapelei. Și partea care ne-a plăcut cel mai mult este că acest colțar este modular și în funcție de necesitățile pe parcursul unei zile putem să folosim și pentru stat la film și pentru companii, poate și ca masă, ceea ce a contribuit foarte mult la confortul și optimizarea spațiului. Recomand o canapea și un pat tapizat pentru orice fel de interior unde vrei să te simți confortabil, să te simți ca acasă și recomand Miele.